suntem într-o zonă a parcului Tineretului apropiată de fosta Casa Pionierilor, actualmente Casa Copiilor. Aici avem un teren de 7 hectare care a aparținut dintotdeauna primăriei și în loc ca primăria să-l organizeze ca spațiu verde, ca parc în care oamenii să se plimbe pur și simplu, l-a concesionat unor dezvoltatori care au venit aici cu un proiect de aquapark, din care aquaparkul propriu zis era vreo 2 hectare betonate cu bazine, în rest erau vreo 2 hectare de parcări, restaurante, discoteci. În linii mari, din cele 7 hectare se betonau cam 70-80%. Din fericire am reușit să câștigăm în instanță în fața primăriei sectorului 4 și acestui investitor și să blocăm această investiție și în felul ăsta terenul a rămas primăriei și sper ca într-o bună zi să fie organizat ca parc, așa cum se cuvine într-o zonă așa de populată. Avem aici un exemplu de cum nu trebuie să amenajezi un parc, cum nu trebuie să fie o amenajare peisagistică. Este un gard total inutil care mărginește 2 palme de spațiu verde și vedem o alee care duce la o bancă dintr-un parc în care te simți ca în pușcărie, în loc ca banca să fie accesibilă pietonului și te așezi cu plăcere pe ea. Suntem în sectorul 4, dar numai întâmplător în sectorul 4, pentru că toate primăriile și de sector și general abuzează de lucrul ăsta, anume de arbuși la ghiveci. Fiecare din arbuzi din asta costă cam 50 de milioane de lei vechi și uitați-vă că sunt numai aici câteva zeci. Ceea ce este o aberație, pentru că suntem într-un parc, avem teren pe care pot să crească arbori și arbuști, avem tei care au crescut și nu i-au dat nimeni de ani de zile, deci trebuie ca, e de cel mai elementar bun simț, trebuie ca în România să crească plante care sunt adaptate climei din România și direct în pământ, fără niciun cost.